M-a adus Mișa la castel în Bratislava. Salut, Mișa! Salut! Mulțumesc de găzduire! Plăcere, mai intrați? Așa, căsuță modestă. Ia. Deci nu intrăm cu cadru, nu? Wow. Mamă, sunt foarte mulți fulgi din ăștia. Ok. Da, bună dimineața. Mă rog, dimineața. Nu știu cum reușesc să plec foarte târziu de fiecare dată. E 11:30. Am dormit la Mișa azi noapte, am băut câteva beri și vreau să-i mulțumesc și cu ocazia asta că m-a găzduit. Și plec acum către Varșovia, iar asta va fi cea mai lungă bucată de drum din toată excursia. Am de făcut 685, mă rog, 700 de kilometri azi. De mâine încolo o să am traversări, o să am drumuri mai scurte între orașe, dar astăzi trebuie să-i bag Camigul. Și sunt un pic supărat, pentru că de dimineață am vrut să filmez un pic cu drona de la Mișa de pe balcon. Am pus-o jos pe balcon, i-am pornit motoarele, am vrut să o ridic și după ce s-a ridicat la vreo 30 cm de pământ, a început să se ducă singură în dreapta și am lovit-o de balustradă. S-a zgâriat un pic în față, i-am belit cam toate elicile, dar eu sunt idiot, adică trebuie să te aștepți că dacă vrei să zbori cu drona pe balcon nu se întâmplă ceva. Partea bună e că e foarte frumos afară astăzi, sunt 18 grade și jumătate. S-ar putea să fie cam cald, chiar. Hai să vă spun ceva despre autostrăzile din Slovacia. Sunt pustii! Nu e nimeni! Nimeni! Și în sfârșit am ajuns, mă rog, văd că e o benzinărie în față, o să-mi cumpăr vinietă înainte să ies din țară. Cea mai bună soluție, dar ieri când m-am oprit la prima benzinărie după ce am intrat în Slovacia, nu le mergea internet. Cred că v-am zis deja, nu? V-am zis în episodul trecut. Ori nu trebuie să-și alimentez, dar după aia să-i dau baracă, trebuie să acopăr foarte multă distanță azi. Da, hai că am alimentat, mă duc să iau și vinietă. Supărat tare cu drona și mai și doare prostia că după ce s-a tuflit de balustrada aia, am încercat să mai plec cu ea odată și se ducea din nou către balustradă și uite ce mi-a făcut la deget. Am băgat mâna fix în elici ca să o prind. Dar repet, dacă ești prost, te doare, da? Luați aminte. Hai, ne vedem acolo. Da, mai am un pic până la granița cu Polonia, sunt în Cehia. M-am oprit un pic într-o parcare să mănânc și a venit unul mega dubios la mine. Trebuia să merg și la toaletă, dar am plecat. Da, mi-a fost frică de ăla, sunt singur și mi-e teamă. Ce vrei? Am plecat și mă opresc într-o parcare sau într-o altă benzinărie să fac pipi. Mi-am luat cazare în Varșovia, destul de ieftin, am dat 133 de lei. E doar o noapte, dar când am făcut rezervarea nu m-am uitat dacă au și parcare, i-am sunat după aia și mi-au zis că nu au parcare, așa că va trebui să găsesc un loc în care să-l pun pe Jessica. Bă, da, ce venise dubiosul ăla la mine în benzinărie acolo, băga mi-aș picioarele. N-avea niciun tinte în gură, a venit la mine, România, da, București, eu sunt la Bratislava. Și da, am fost la Bratislava. Și când să plec îmi dă un parfum Ferrari, zice, gratis, brutăr pentru tine. Du-te bă dracu de aici, lasă-mă în pace, zis că n-am loc să-l bag în bagaje. M-am echipat și am plecat, nu mai stau la vorbă.
Da, sunt în Polonia, iar autostrada pe care ar trebui să merg eu, în direcția în care ar trebui să merg eu, este complet închisă. GPS-ul meu nu știe asta și a trebuit să ocolesc podul ăla de peste autostradă care era în construcție. Am crezut că ocolesc podul și după aceea pot să merg mai departe pe autostradă, dar de fapt m-a pus să mă întorc și acum trebuie să merg 14 km înapoi ca să pot să ies de pe autostradă și să văd cum dracului o iau în partea cealaltă. Foarte neplăcut. Doar ce am făcut update la hărți pe GPS-ul ăsta, nu înțeleg care e problema. Da, am ocolit 30 de km degeaba. O să mă întorc înapoi pe partea cealaltă de autostradă și să văd încotro dracului eu apuc de acolo de unde se termină. Ce mizerie sinistră. Deci, cineva a mințit la Garmin. Un polonez nenorocit a zis că autostrada către Varșovia este continuă, este gata, dar nu este gata. Și a trebuit să bâșbui vreo 30 de km să găsesc o rută alternativă. Până la urmă am dat Avoid Motorways pe GPS și se pare că mă duce pe același drum pe care îl știe și Google Maps. Dar totuși foarte supărător. Ce dracu bă, ești bun la Giu? De ce să pui autostrada acolo dacă nu e? Spune că e autostrada, gata că nu dai în folosință. Nu așa, bă, frate. Curci oamenii, vine dracu cineva care nu știe și bântuie ca prostul 30 de kilometri. Că nu mă deranjează că mi-e autostradă, chiar îmi place că mi-e, dar chiar așa, dă-o morții, oamenii. M-a supărat un polonez, frate, nici nu știu cum îl cheamă. Dar m-am supărat. Și acum mă duc către E75-ul ăsta. Ideea că nici nu sunt indicatoare, bă, către Varșovia. Imposibil, bă, nene. Nu. Nu! Urât, polonezilor, urât. N-am înțeles nimic, frățioare. Am tratat intrarea pe drumul ăsta expres. Cred că e drum expres, că sunt două benzi pe sens. Da, deci până acum n-am înțeles nimic din drumul ăsta din Polonia. O să întorc acum și... da. Nisip pe jos, nisip pe jos, nisip pe jos. Hai că am făcut o întoarcere. Când ce doamna Dăncilă? Doar așa Dăncilă. Gata, hai că am reușit să config GPS-ul să mă ducă pe unde vreau eu. Cațeș. Frății, oare sunt pe un drum absolut odios de 200 de kilometri, un căcat de drum expres, foarte prost, cred că e o autostradă în construcție și au dat drumul înainte să o termine și merg de 200 de kilometri, nu mai aveam nici benzină, eram și foarte obosit, voiam să mă dau puțin jos de pe motocicletă. Groaznic. Groaznic. Mai am 173 de kilometri. Wow, fiți atenți și aici. Mâncați-a sufletul. Doamne, Doamne, Doamne. Odios drumul ăsta. Cu intersecție, adică așa dacă te uiți la el se pare că e autostradă, dar e foarte prost, nu are spații de servicii și la un moment dat se sparge balustrada aia dintre sensurile de mers și mai face câte unul în stânga. E... Da, uite, vezi ce zic? Poți să traversezi banda asta venind din partea dreaptă, poți să traversezi și să intri pe sensul celălalt de mers. Uf, foarte obositor. E foarte dubios drumul expres dacă ești cu motocicleta. Sunt două benzi, e mult mai îngust decât autostrada. Nu ai spațiu de refugiu pe partea dreaptă deloc. Și se merge cu viteză foarte, foarte mare și pot să-ți taie calea din sensul celălalt de mers, adică nu mi-a plăcut deloc. Adică prefer să fie un drum național cu o bandă pe sens, să se meargă mult mai încet, se pare mult mai safe. Decât mizeria asta cu dobitocenia asta de drum. Da, status update, mai am 30 de km până la cazare și sunt leșinat. Leșinate. Sunt pe pilot automat deja, adică nu doar că nu că merge Jessica cu cruise control-ul, eu sunt pe pilot automat. Asta a fost cea mai lungă etapă din toată excursia. De mâine încolo nu cred că am mai mult de 350-400 de km pe zi și mă bucură foarte tare chestia asta pentru că am făcut 1300 de km în 2 zile, ieri și azi. Și nu e cea mai șmecheră combinație.
Gata, am intrat în Varșovia. Woo! Mai am un pic. Nu e de lepădat ce se vede în fața acolo. Linia orizontului din oraș e foarte mișto. Uai. Wow. 700. Se cunoaște că-s leșinat? Gata, am ajuns. Hui. Au. Am dat un pic cu casca de cutie, e în regulă. Mă duc să mă cazez și ne auzim după aia. Mergem un pic în oraș. Ok, sunt în oraș la o cârciumă să mănânc ceva și să beau o bere. E 10 și jumătate, eu am ajuns în Varșovia la 8. Am pierdut o oră pentru că cei la care stau unde am cazarea au dat o adresă pe booking și de fapt trebuia să merg la o altă adresă. Am sunat-o pe tipa aia de acolo de vreo 20 de ori, nu vorbește boabă de engleză, mi-a răspuns de vreo 2 ori la telefon, după aceea nu mi-a mai răspuns de trimitea direct și tot trimitea SMS-ul cu o altă stradă, dar nu pricepeam niciodată din ce că vrea să spună, pentru că n-aveam cum să știu că ce spune este numele străzii. Și până la urmă, i-am tot SMS-ul, Doamnă, și vrei să-mi spui, mă, că e altă stradă decât trebuie să fiu acum? Și în final mi-a zis că da, mi-a dat un alt cod pentru cameră. Am ajuns acolo, e o magherniță. Și după ce am ajuns, mi-a zis pasagera, măi, tu te-ai uitat pe review-urile cazării unde stai acum? Nu m-am uitat. Ia uite-te puțin, frățioare, e groaznic. Da, și mi-am lăsat de căcatul în cameră, mi-am băgat trimise la încărcat. Mi-am făcut un duș, am ieșit din oraș. Am luat un Uber, nici ăla nu știa boabă de engleză. Ce zic? Câtă zi de lucru, frățioare, de avea așa să mă duc înapoi să mă duc. Nu știu ce să mă merg cu copii, pentru că am văzut că e un castel destul de mișto aici, pe ceva care sunt. Și toată lumea se ducea în cop. Și după ce mănânc, o să duc și în direcția asta. Și-o fi acum.